Așa. Salutare, salutare. Salutare, salutare. Ce faceți, cum sunteți, mă auziți? Fuh. Ia o zi, mă. Măi, mă bucur că sunteți bine. Cum e perioada asta la voi? Lucruri bune, mă gândesc. Îl așteptăm pe Zoltan. Măi, 00 Sin. Destul de bine. Adică chiar acum, după cum mulți ați văzut, lucrez la noul meu proiect, dar nu o să vorbim foarte mult despre asta. Uite că a ajuns Laurent. Așa. Hai să vedem. Super! Hai că e din prima. Din prima. Deci nu vrei să știi travaliul prin care am trecut? Nici tu nu cred că vrei să știi prin ce am trecut, dar e ok. Atâta vreme că suntem aici amândoi e bine. În primul rând, trepidul meu nu suportă telefonul în picioare decât culcat, că nu e obișnuit pe Instagram-ul. După aia intru pe Insta, îmi cere parola pe care eu nu știu, că pe calculator mi-e totul salvat și n-am mai interesat pe telefon Insta. După care nu ia parola care trebuie, deci e aici, e ok, respir. Cât de tare. Trebuie să acum că latura mea de nemillennial suferă un pic pe Insta, dar e ok. Măi, eu zic că e bine. Eu zic că e bine. Ne învățăm așa pe parcurs, nu-i stres. Mă rog, nu știu dacă se vede, dar mie îmi bubuie capul acum, la propriu, adică mă doare de nu mai pot, dar... Nu se vede că te doare capul, stai liniștit. Nu se vede. Păi mă ține bine, ce să zic. Acum dacă iau razna, mă gândesc că înțelege lumea de ce. Da, glumesc. Nu, dar m-a luat așa de vreo oră, dar eu n-am cum să stau în pat, n-am cum să fac nimic, pentru că am treabă. Ar fi bine să nu ai COVID, știi? Cică. COVID? Măcar nu-l dau pe aici. COVID-ul vieții. COVID-ul vieții, da, e și asta un subiect foarte... Da. Să sperăm că nu. Acum... era o vorbă, să sperăm că nu... În fine, nu-mi vine acum. În fine, nu-i stres. Să sperăm că nu nimic care nu vrem. E simplu. Corect. Măi, deci discuție liberă o să fie, din câte... Nu știu, de fapt nu cred că am spus asta. Da. Nu cred că am spus asta. Am spus doar că vorbim despre inteligență emoțională. Păi treaba asta nu am pregătit, deci... Dacă a zis discuție liberă, fix treaba ta de aici. Îți asumi responsabilitatea, știi? Da, e tare, oricum. Mai oricum, într-un final, cred că la sfârșitul acestui live, dacă lumea înțelege importanța inteligenței emoționale, eu sincer sunt mulțumit. Nici nu cred că vreau altceva mai mult. Auzi, eu sunt fericit dacă lumea măcar începe să-și pune întrebări legate de importanța inteligenței emoționale, deja e bine. Pentru că trăim într-o lume care, din păcate, atât de multe informații contradictorie și atât de multe ciudățenii și atât de multă informație care mai degrabă creează confuzie decât claritate, încât dacă atâta reușesc să trezesc măcar o curiozitate, să văd ce e cu inteligența asta emoțională, deja e bine. Deja mi-am făcut jobul. Da. Ideea e că, uite, am pus, de exemplu, când am promovat acum live-ul ăsta, am pus un... Și pot să zic că în mare parte și-a dat seama, dar acum, sincer, dacă m-aș pune să întreb pe fiecare în parte concret, poftim? Da, ce e, da. Nu știu. La un moment dat am preferat să definesc inteligența emoțională mai degrabă prin ce nu este, adică s-ar putea să fie mai ușor. Pentru că abilitățile de inteligență emoțională, în primul rând, știi, lumea se raportează la inteligența emoțională ca fiind un fel de, nu știu, asta e ceva legat de psihologie, așa e?
da, ca tot restul lucrurilor din existența umană, este legată de psihologia umană, dar concret ce este inteligența emoțională nu prea știe nimeni, știi? Pentru că, de fapt, inteligența emoțională este un set de abilități. Da? Adică când vorbim de dezvoltare personală, acolo intră toate bălăriile din lume. Da? Toate bălăriile. Intră metode, teorii, principii, tot felul. Da? Dar când vorbim de inteligență emoțională, este vorba de abilități. Bă, ai abilitatea de a-ți controla nervii. Ai abilitatea de a citi emoțiile celorlalți. Ai abilitatea să-ți dai seama ce se petrece într-un grup. Ai abilitatea să-ți dai seama ce simți. Ai abilitatea să stârnești motivația. Ai abilitatea să te duci într-o perspectivă optimistă. Asta înseamnă inteligența emoțională, de fapt. Un set de abilități care țin de gestionarea lumii emoționale. Că multă lume zice, inteligența emoțională e chestia cu ceva cu emoțiile. Păi, normal că e ceva cu emoțiile, dar e vorba despre ce faci cu ele. Știi? Și atunci inteligența emoțională nu este un concept din ăsta general cum e dezvoltare personală, ci efectiv se referă la un set măsurabil de abilități. Bă, poți sau nu poți să faci chestia aia? În ce măsură ești capabil să empatie? În ce măsură ești capabil să motivație? În ce măsură ești capabil să conștientizezi ce se petrece în tine? Deci, de asta multă nu înțelege, că intră așa într-un fel de inteligența emoțională ceva cu dezvoltarea personală. Nu, dude, dezvoltarea personală e un concept care englobează tot. Iar inteligența emoțională este un set de abilități măsurabile. Le ai sau nu le ai și dacă nu le ai, le poți dezvolta să este bună. Corect. Uite, chiar vorbeam azi, nu mai știu exact subiectul, dar îmi place să zic că noi în sine suntem o multitudine de emoții. Adică tot ce facem, tot ce suntem, există o emoție, fie pozitivă, fie negativă. Darius, 20.000 pe zi. Gândește-te că în creierul tău, de 5 ori pe secundă, fii atent, de 5 ori pe secundă se desfășoară următorul proces. Scanează toți stimulii din jur, prin toate simțurile, da? Văz, miros, auzi, gust, tactil, da? Toate simțurile scanează tot ce e în jurul tău și prin stimulii care sunt, ajunge la o concluzie de cum ar trebui să reacționezi, prin faptul că face o comparație cu experiențe trecute legate de toți stimulii. De 5 ori pe secundă, dude. De 5 ori pe secundă ai ocazia să o iei razna. De 5 ori pe secundă ai ocazia să te enervezi, să te frustrezi, să fii mai trist, să te agiți. Sau de 5 ori pe secundă ai ocazia să fii mai compasiv, să fii mai răbdător, să te liniștești, să te calmezi un picuț, să schimbi atitudinea. 5 ori pe secundă. Apropo de, suntem un cumul al emoțiilor. Da, și totuși nu punem valoare pe astea. Aia e chestia. Nu, frate, mașina. Dacă am mașina, îs bine, îs și eu cineva. Cel puțin în primele 5 minute. După care încep să mă gândesc, stai un pic, trebuie să schimb cauciucul. Asta nu m-am gândit. Stai un pic, trebuie să mă duc la mecanic, trebuie să plătesc impozite. Oh my God, asta nu m-am gândit. Stai un pic, dacă plouă, e murdare, nu mai mă simt la fel de bine, știi? Se numește valoarea consecințelor ca abilitate. E o abilitate a inteligenței emoționale. Că atunci când ai de luat o decizie, să-ți dai seama de impactul acelei decizii în mai multe arii și pe termen mai lung. Vai, cât e de tare. Da, uite, vezi, dacă am observat lucrurile astea, unde am fi acum, eu mă întreb, dar nu știu. Nu știu dacă e posibil să fim acolo vreodată, sincer, nu știu. Mintea mea. Eu le zic oamenilor foarte simplu. În momentul în care te apuci să lucrezi la propria ta inteligență emoțională, adică la abilități, da? Conștientizare, control, colaborare cu ceilalți. Când te apuci să lucrezi la asta, viața ta este din ce în ce mai bună. Nu devine perfectă, niciun caz, da? Nu o să se întâmple dintr-o dată treaba asta, ca orice schimbare, o să dureze treaba asta, dar e din ce în ce mai bine. Adică, dacă tu poți să fii din ce în ce mai calm, din ce în ce mai motivat, din ce în ce mai optimist, din ce în ce mai relaxat, din ce în ce mai empatic cu ceilalți, din ce în ce mai controlat în diverse situații, nu-mi spune că nu e din ce în ce mai bine pe toate planurile. Make sense? Da. Adică gândește simplu fapt că reușești, că toată lumea e afectată de boala asta care se numește procrastinare. Știi, nu? Despre ce vorbesc, da? E plin de dezvoltarea personală cu procrastinare. Lucrurile sunt foarte simple, deci foarte simple. Există niște beneficii în urma unor acțiuni. Da? E simplu, matematică simplă. Pentru mine inteligența emoțională înseamnă matematică simplă. Adică există niște beneficii în urma unor acțiuni. De exemplu, tu faci live-ul ăsta, da? Live-ul ăsta trebuia pregătit. Trebuia să vorbești cu mine, colegul meu Bogdan, să programezi, să vedem agenda, să pregătești, să promovezi, să discuți. Adică până să ajungi la faza asta, trebuia să pregătești contul tău de Insta de ceva vreme. Dar nu merge așa pur și simplu. Bun. Beneficiile care vin în urma acestui live sunt mai multe feluri. Odată conexiunea cu mine, ăștia ai tăi mă văd pe mine și poate zic, bă, ce interesant, mai vreau să-l văd pe ăsta, mă refer pe tine și cu alții. Da? Deci sunt niște beneficii acolo, pe termen scurt, mediu, lung.
Bun. Când vine vorba de motivație la nivelul creierului emoțional, adică să ai starea de oh my God, vreau să fac chestia asta, toată lumea asta și-ar dori, știi? Să-mi vină așa să merg la sală, știi? Să vină așa să mănânc sănătos, să vină așa să citesc. Nu-ți vine. Pentru că întotdeauna este un echilibru foarte fragil între efortul de care ai nevoie și beneficiile pe care le vezi. Da? Și dacă tu nu vezi beneficii suficiente și pe termen scurt, atenție, și mediu și lung, și efortul este suficient de mare, ăsta trage mai jos în balanță și creierul tău o să zică nu facem. Și tu după aceea te gândești, bă, dar de ce n-am făcut? Pentru că e logic, e rațional. Ce să-ți povestesc logic și rațional? Nu e despre logic și rațional. Este despre emoțional. Faptul că e nevoie de un efort pe care corpul tău fizic trebuie să-l depună. Adică nu merge cu efort. Efortele nu sunt cum e când îți imaginezi că o să faci. Nu știu dacă știi cum e să-ți imaginezi că mergi la sală sau să mergi la sală. Știi? E un pic de diferență. Adică, stai, nu am înțeles. Adică e o diferență între cum e când îți imaginezi că o să mergi la sală și când trebuie efectiv să faci. Da? Ok, gata. Când îți imaginezi că o să citești în fiecare zi 20 de pagini sau când chiar trebuie să citești 20 de pagini în fiecare zi. Știi cum zic? Da, asta mă întrebi. Și atunci, când îți imaginezi, e foarte simplu. Dom'le, doar fă-o. Ce mare lucru. Dar când trebuie să faci efectiv, începe să tragă consumul de energie. Zici, bă, dar asta e obositor, mă, adică nu este efort. Și tu zici, da, dar o să fie bine peste 20 de ani, să vezi ce bine o să fie. Efortul e acum, rezultatele sunt undeva, nu se știe când, știi? Și aici e toată chestia asta cu procrastinare, cu amânare, cu inteligența. Bă, trebuie să-ți înțelegi un pic limitele. Să-ți dai seama, mă, văd beneficii sau nu văd. Poate nu sunt pentru mine. Majoritatea din generația ta au crescut cu dezvoltarea personală. Iartă-mă, cu fantezia dezvoltării personale. Și au crescut cu această idee că trebuie să te dezvolți, trebuie să mergi, trebuie să tragi. Dar beneficiile pe care le vedeți nu sunt ale voastre reale. Că majoritatea dintre voi poate nu-și dorește să aibă nu știu ce profesie performantă. Poate majoritatea nu-și dorește să fie trainer, coach, antreprenor și tot felul de lucruri. Okay? Și te pornești pe un drum, hai să mă educ. Și întreb pe copiii ăștia, iată, am 43 de ani deja, da? Îi întreb, zic, bă, dar de ce vrei tu să te educi? Ca să devii mai performant. Dar de ce vrea să devii mai performant? Păi ca să am rezultate mai bune la job. Dar de ce vrea să ai rezultate mai bune? Ca să fac mai mulți bani. Ok, deci e despre bani. Da? Nu e despre, lasă-mă cu poveștile, da? Sau despre vreau să fiu și eu recunoscut. De ce? Păi pentru că mă simt așa nimeni. Deci e vorba de o stare. Deci măcar nu este vorba de, știi? Adică, oricum poți să simți nimeni și fiind director de multinațională, să știi. Poți să simți nimeni fiind milionar în euro. Am avut ocazia, asta e un mesaj așa, cum zic, motivațional pentru generația ta. Am lucrat la un moment dat cu un tip. El este... E dintr-o familie care este printre cei mai bogați oameni din București. Da? Foarte fain tipul. Deci la 25 de ani, de la 17 ani, traininguri. Deci la 25 de ani el conducea o firmă. S-a angajat că zic, bă, eu nu vreau bani lui tată, nu asta mă interesează. S-a angajat la o firmă, a ajuns director acolo, conducea brandul lui. Deci, cum zic, genial omul. Depresiv la 25 de ani. Pentru simplu motiv, pentru că bă, dar eu încă n-am reușit să fac 1.000.000 de euro. Înțelegi? Deci, e vorba ardeleanului. Cu la tăsni greu. Dar nu la tăs la fel. Și există generația asta, are o fantezie despre, bă, deci dacă aș ajunge să, atunci am rezolvat problemele. Și ghici ce? Not that easy. Nu e chiar așa. Nu, dar ideea e că uneori mi s-a întâmplat și mie, sincer, și la mulți văd, cum ai zis tu, când ajung acolo o să-mi fie nu știu cum și când ajungi acolo, să zicem că ajungi, dacă chiar vrei și îți pui în cap, ajungi. Efortul corect. Tot nu ești mulțumit. Nu ești mulțumit. Fii atent. E o chestie șmecheră, apropo de principiile de cum funcționează creierul. Fii atent. Absolut. Deci acum mă duc un pic la ce înseamnă zona de, să zic așa, fizică și profesională. De exemplu, dacă tu te apuci să faci un anumit gen de antrenament și repeți acel antrenament, să zicem, în fiecare zi sau periodic, ți se dezvoltă o anumită musculatură, corect? Da? Deci dacă faci un anumit antrenament, ți se dezvoltă o anumită musculatură. Bun. Pe partea profesională, dacă investești energie și timp și antrenezi anumite abilități, nu știu, să lucrezi în Excel, să programezi, să faci design, da? Tot faci chestia aia, ți se dezvoltă anumite skill-uri și faci din ce în ce mai eficient deja din rutină anumite lucruri, da? Corect. Bun. Același lucru se întâmplă și cu emoțiile. Adică, dacă le repeți, ele devin mai naturale.
Adică după aia nu mai-ți vin, știi? La început trebuie să te străduiești ca să te simți nașpa sau poate te simți nașpa mai rar. Dar cu cât te antrenezi mai bine să te simți nașpa, cu atât mai firesc că îți vine după aia. Și ce se întâmplă? Dacă eu mă duc, de exemplu, am o stare de nemulțumire de sine, da? Și cu asta plec și bă, nu sunt mulțumit de mine, că n-am bani, că n-am carieră, că n-am mașină, că n-am casă și am starea asta față de mine, ce se întâmplă? Pe parcurs, eu o să tot muncesc, da? Dar în fiecare zi mă duc la lucru, bă, încă nu sunt mulțumit, trebuie să trag mai tare, nu-i bine încă ce am făcut, mai trebuie să trag mai tare. Și după vreo 10 ani, 5, cât o fi, obțin casă, mașină, carieră, bani, ce vrei tu. Dar eu în timpul ăsta am antrenat nemulțumirea de sine. Ghici cu ce ajung acolo? Cu ce ai antrenat? Exact. Cu o nemulțumire de multe ori mai mare decât cu ce ai plecat. Că tu pe parcurs tot asta ai antrenat. Și atunci le tot zic oamenilor, bă, nu e o problemă să dorești lucruri, din contră. Viața înseamnă evoluție. Evoluția se măsoară pentru fiecare fix cum vrei tu. Dacă tu vrei să măsori evoluția în, nu știu, milioane de euro, e ok. Dacă vrei în stări spirituale, whatever, irelevant. Da? Fiecare să-și măsoare evoluția cum vrea. Dar pe măsură ce tu mergi către acel obiectiv aproape smart pe care ți l-ai ales, da? În timpul ăsta, dacă nu lucrezi cu starea pe care o ai, o să fie foarte nasol că tu poți să obții rezultatul și să ajungi cu aceeași stare. Și atunci e ok, stabilește-ți obiective, ai vise mari, bă, faceți lucruri mari, for fuck's sake, că toată viața mea asta am făcut. Știi? Nu știu cât de mult pot să îmi permit să înjur pe Insta, dar nu, să mai întâmplă. Măi, acum, ce să zic? O să accentezi ceva? Sau nu? Poftim? O să ne taie Insta de pe... Nu, adică nu, doar așa, gen, cât vine de la sine și nu e ceva porcos, mă gândesc că nu e cazul. Nu mergem în zona aia. Restul mă gândesc că e ok. Deci, nu, stai liniștit. Doar casual, știi? Adică eu acum discut cu voi, mă rog, cu toți cei care ne urmăresc, cum discut și cu colegii mei. Adică cei care mă cunosc suficient de bine știu că așa cum îs pe scenă, așa sunt viața personală. Cum sunt viața personală, așa sunt pe scenă. Că uneori mă îmbrac mai la costum, alteori mai la training, la arte marțiale, deci la fel copil, așa că e ok. Discutam la un dat cu un prieten bun care are deja o anumită vârstă și cu care urmează chiar să mă asociez, foarte fain omul. Și eu l-am întrebat, el m-a întrebat de ce aș vrea să mă asociez cu el, am discutat pe tine, zic, dar tu de ce ai vrea să te asociezi cu mine? Că, totuși ai obținut niște chestii în viața asta, ai la un anumit nivel și ce bă, Zoltan, îți zic sincer, vreau să mă bag în chestia asta pe care tu o faci, pentru că lucrurile mărunte nu mă excită. Nu mă excită, domnule. Și am avut o stare foarte faină după aceea, mi-am dat seama, bă, de aia toată viața mea mi-am dorit să fac lucruri mari. Și asta vă recomand și vouă, e ok, deci e foarte important când ai starea super intensă de frustrare, de nemulțumire, de bă, vreau să rup lumea în două. E ok, nu e o problemă, că e energie multă. Doar că după ce te-ai pornit din chestia respectivă, ai grijă să nu alimentezi, că e nasol. Okay? Adică folosește-ți frustrarea și nemulțumirea să te pornești. Dar după aia ai grijă de tine pe drum. Ai grijă să nu mai fii din frustrare. Okay? Mulți asociază chestia asta că performanța vine din frustrare sau din nemulțumire. Că dacă nu ești nemulțumit de tine, te plafonezi, vezi, Doamne. Dude, n-au nicio legătură. Dacă tu te obișnuiți să faci performanță, ai pornit în copilărie poate din frustrare, dar te-ai obișnuit să faci performanță în anumite chestii sau ești motivat oricum să faci niște chestii. Sunt două lucruri separate. Ești antrenat să faci lucruri și ești antrenat să fii frustrat pe parcurs. Ok, antrenatul ăsta, fă-l mută-l în altceva. Ăsta o să meargă mai departe dacă l-antrenezi. Știi? Asta e toată chestia. Și asta înseamnă pentru mine inteligența emoțională aplicată. Da. Deci, uite, jur că dacă ar înțelege toată lumea doar ce ai spus până acum, deci crede-mă, viața lor le-ar fi schimbată, cred că total. Adică că e foarte des întâlnită chestia asta. Adică am bani, sunt fericit, am o gagică lângă mine mișto, gata, nu știu ce. Și când colo, uite, cum ai zis tu, antrenezi și celălalt mușchi, jur că în capul meu avea ceva sens, dar nu știam să explic. Hai să vă dau exercițiu celor care ne urmăresc, o chestie interesantă. Acum facem așa mental. De obicei fac chestia asta pe un flipchart, dar acum o să facem fără flipchart. Îi pun pe oameni, de exemplu, la câte un seminar sau training, zic, ok, fiți atenți, eu sunt zânul magic aici, pot să vă împlinesc orice dorință. Hai să facem o listă cu toate lucrurile pe care ți le dorești. Material social, da? Deci ce îți dorești din punct de vedere financiar, material social. Și vine lumea. Vreau bani, 1.000.000 de euro, vreau nu știu ce mașină, vreau să am familia nu știu cum, vreau să am prieteni, vreau să am o insulă, vreau să am unul era cu trompetă, nu știu ce nu și-a cumpărat-o. Dar deci fiecare avea o listă din asta de lucruri mai mici sau mai mari, da? Cu ce îți dorești.
Zic, ok, Da. până aici e foarte clar. Acum o să scriem o listă cu stările pe care îți dorești să le trăiești în viața asta. Stările, da? Și lumea vine, încredere, iubire, nu știu, înțelepciune, pe o grămadă de stări, da? Echilibru, armonie și așa mai departe. Zic, ok, bun. Următoarea fază este, vă rog frumos să-mi trasați mie, să-mi definiți o matematică, o legătură matematică între cele două liste. Adică o garanție, dacă vrei, o ecuație pe baza căruia dacă am asta și asta și asta, garantat am stările astea. Sau dacă am stările astea, garantat am chestia asta. Există vreo legătură și toată lumea speculează o vreme până își dau seama că, bă, nu. Pe moment poate. Pe moment poți să ai o mașină și să ai entuziasm. Dar nu înseamnă că te ține. De exemplu, unii care zic, bă, dacă aș avea un copil, aș fi fericit. Dude, nu, hai să nu vorbim cu lucruri sfinte. Ai fi numai fericit că în prima fază n-ai dormit vreo 6 luni, știi? Nu zici că ești numai fericit. Și dau seama, bă, într-adevăr, nu există o legătură, o condiție foarte clară că dacă ai asta, ai și alea. Bun, dacă nu există o legătură foarte matematică și prin reducere la absurd, n-ai putea să ai decât una din cele două liste. Adică, poți să ai mașină, casă, insulă, trompetă, avion, ce vrei tu, dar nu ai fericire, bucurie, satisfacție, entuziasm, iubire, armonie și așa mai departe, sau invers. Nu ai nici mașină, nici casă, nici avion, nimic n-ai din lista aia, dar ești fericit, liniștit, echilibrat, mulțumit, iubit, da? Care ați alege-o? Reducere la absurd, da? Care ați alege-o? Care listă crezi că alege majoritatea oamenilor? Sau cam toți? Cealaltă. Aia cu stările, da? E destul de evident. Și atunci următoarea întrebare care se pune tuturor care se uită la noi. Gândește cât timp îți petreci ca să obții lista aia cu mașină, avion, casă și așa, și cât timp îți petreci să obții lista asta la altă, cu fericire, bucurie, entuziasm și așa departe. Matematica, legătura nu există. Avem senzația că există, nu există. Și asta se demonstrează foarte ușor. Adică dacă zice cineva, bă, eu dacă aș avea 1.000.000 de euro, sincer, eu aș fi fericit și mulțumit. Zic, bă, cunoști oameni care au 1.000.000 de euro? Cel puțin. Cunosc. Ești fericit, sigur? Nu. Ok. Adică găsești, pentru orice legătură pe care încerci să o definești, găsești exemple, contraexemple care să demonteze regula aia. Și atunci întrebarea Da. ok, la ce muncim de fapt? Ce îți dorești de fapt? Nici tu nu știi. Da, uite, vezi, de multe ori ne gândim doar așa, poate la... Da, o să-l salvez, da, atâta vreau să zic, da. O să-l salvez. Da, există de multe ori chestia asta, că doar noi vedem doar finalul, dar niciodată nu vedem călătoria, să zic, până acolo. Da. Și lucruri pe care le întâlnești pe călătorie, la care nu te aștepți, cum ar fi propria ta persoană, pe care nu poți să spui că o cunoști, știi? Aici intervine inteligența emoțională. Bă, te trezești într-o situație care ai reacționat într-un fel în care nu te-ai așteptat. Ok, și după aia te aștepți să nu mai reacționezi așa niciodată. S-ar putea să te miri. Știi? Sau te aștepți într-o situație, îți propui tu să reacționezi într-un fel și nu iese. Și bă, dar nu mi-am propus. Ba da, numai că altcineva e la volan. Știi? Majoritatea timpului. Și atunci ar fi bine ca ăla care e la volan, subconștientul tău, ar fi bine să știi ce să faci. Pentru că e foarte multă teorie pe net cu conștient-subconștient. Da? Toată lumea știe teoriile. Ce nu înțelege, cred că foarte puțin lume înțelege, este că subconștientul comunică cu conștientul prin stări. Stări. Adică, la nivel subconștient, e atât de mare volumul de informații care se procesează, încât n-ai cum să înțelegi, să percepi, să procesezi la nivel conștient. Se numește și creierul lent, cortexul prefrontal. Pentru că procesează informațiile secvențial. Adică tu ți imaginezi, de exemplu, dimineața ți imaginezi, bă, mă duc la lucru și ți imaginezi drumul până acolo. E o fracțiune de secundă în care, bă, mă duc, pornesc mașina, ies așa, mă duc pe acolo, da? Și cobor cu femeia, care femeia este mai conectată un pic cu lumea emoțională, da? Mă puneți la volan și tu pornești mașina și ea zice, hai să nu mergem unde mergem de obicei, hai să mergem pe acolo. Și tu zici, bă, dar de ce zici chestia asta? Nu știu, așa simt eu. Știi? Și tu zici, bă, și bă, simt, serios, acum te apucă pe tine intuiția feminină dimineața la ora 7 când trebuie să mergi la lucru sau la 8. Și te pui tu pe drumul tău, da? Și ajungi la un moment dat la o intersecție unde este o lucrare, se lucrează și deturnat traficul către exact drumul ăla de care zicea nevastă ta sau iubita ta. Și tu zici, ce pana mea s-a întâmplat în toată chestia asta?
Și de fapt ce s-a întâmplat este că atunci când ieri ați venit acasă de la lucru, ea a văzut niște utilaje parcate fără să-și dea seama, da? Deci subconștientul ei a văzut utilaje parcate pe lângă stradă, a văzut că se scot niște marcaje pe acolo și indicator și subconștientul ei știa că atunci când se întâmplă chestii de genul acesta de obicei urmează lucruri care s-ar putea să fie cu. Știi? Și ea dimineața când se trezește și își imaginează lucrul, vine o stare. Nu vine, bă, fii atent ieri că ai văzut utilaje, nu, vine o stare. Bă, hai să nu facem așa, știi? Facem așa. Dar bărbatul care e rupt de lume emoțională, că el tot timpul se simte bine și nu are nicio problemă niciodată, știi? El zice, bă, ce mare lucru, uite și cu intuiții de astea, știi? Ce șmecheria? Că dacă am fi mai atenți la stările noastre, la emoțiile noastre, nu e vorba neapărat doar de intuiție la nivelul ăsta de să prezici tu viitorul, ci e vorba de să știi tu cum o să reacționezi. De exemplu, mulți nu-și dau seama când își propun obiective. Una dintre metodele mele de a-mi verifica alinierea către un obiectiv este să-i povestesc lui Cami, de exemplu. Da? M-am obișnuit. În 12 ani de relație am avut timp să-mi dau seama că dacă mă duc la ea și îi povestesc din entuziasmul meu, da, îi povestesc o grămadă de chestii, îmi dau seama din starea pe care o am eu când se uită la mine, cât îți de aliniat eu cu propriul meu obiectiv. Că dacă ea se uită la mine așa, știi, încruntată și simt cum, știi, iar îi se taie tot cheful, înseamnă că mai am de lucru la propria mea aliniere, nu a ei. E? Și stările noastre sunt foarte, cum zic, sunt niște mesageri geniali dacă înveți să le asculți. Că de multe ori îți spune despre tine, bă, îți setezi un obiectiv și zici, bă, ce fain, de mâine mă duc, fac aia. Și vine o stare care zice, nu știu dacă o să-ți iasă. Nu e un mesaj, e o informație. Nu vreau să mă gândesc la asta. Ok, whatever. Asta e informație, vedem pe drum ce se întâmplă. Ce tare! Dar dacă arată o stare falsă, dragii mei, starea niciodată nu este falsă. Starea este starea pe care o ai. Noi oamenii avem mai multe straturi la care se manifestă emoțiile. Odată, sunt emoțiile acelea primare care generează reacție fiziologică. Da? De exemplu, starea de greață. Da? Greața fizică este dacă mănânci ceva stricat. Da? Sau miroși ceva stricat. Da? Îți vine efectiv, simți cum îți vine, e o senzație fiziologică. Bun. Reacția emoțională care ține de dezgust, de exemplu, sau dispreț. Da? Când te uiți la cineva și disprețuiești acea persoană sau o judeci, în mintea ta se desfășoară un proces mental. Dar starea fiziologică este aceeași cu emoția de bază, da? Față de un om. Pentru că la omul ăla, culmea, nu ai reacție, nu-i mirosul, nu-i gustul, e pur și simplu ce observi, interpretezi, concluzionezi și acel proces de metacogniție în care analizezi tu sistemul tău de valori, îl compari cu ce face ăla și zici stai puțin că ăla nu face ce trebuie. Da? Dar niciodată nu există varianta în care stările sunt false, inclusiv când te uiți la un om fals. Acea falsitate spune un adevăr foarte, foarte clar. Da? Și dacă tu vezi și observi aceste lucruri foarte clar și știi să le citești, bă, nu mai e așa de simplă lumea, că bă, ăla au zis că face. Păi stai puțin, dar te uita la el că nu zis că face. Că el zis că face, dar ce stare are altceva. Acum mă confrunt cu închisul unor bucle. Eu mi-am învățat lecții foarte multe pe plan relațional, adică am putut să-mi construiesc o relație de cuplu așa cum mi-am dorit-o și foarte fain, Doamne, îți mulțumesc și creștem în continuare. Pe plan profesional am evoluat la nivelul la care să fiu eu cum îmi doresc și să pot să aduc ceea ce îmi doresc. La nivel financiar am ajuns unde mi-am dorit, tot am construit pe rând, dar n-au mers deodată. Adică am 43 de ani și am ajuns să le construiesc pe toate. Nu le-am la 25 de ani, am bifat toate și am zis, băiatul, am rezolvat, haideți să vă dau rețeta. Da? Deci e vorba de niște ani aici. Dar încă, acum învăț o lecție care e despre business. Efectiv de cum se fac afacerile. Deși am trecut pe vreo 4 falimente, n-am mai ajuns încă o dată acum în faliment, dar am ajuns să conștientizez că am plătit niște zeci de mii de euro în ultimii ani unor specialiști care n-au adus rezultatele pe care mi le-am dorit eu. Eu abia acum învăț lecția aia, deși când colaboram cu ei, continuu aveam o stare de, bă, ceva nu e în regulă, dar nu știam ce, pentru că nu aveam experiența aia concretă. Nu? Acum am o experiență în care când mă uit la cineva, rămân suficient de lucid să pot să zic, ok, ce-mi livrezi? Așa, bă, stai puțin, băiatul, stai puțin, că tu ai zis că livrezi chestia aia, dar hai să intrăm un pic în detalii, știi? Până acum aveam o formă de naivitate în zona de business. Tu zici că știi să faci asta? Super. Câți bani vrei atâta? Bun, nici mă gândesc că tu nu o să livrezi.
Pentru că eu funcționez așa. Bă, dacă ți-am promis ceva, așa o să fac. Și toți avem bălării de genul ăsta. Avem senzația că toți funcționează ca noi. Știi? După aceea ajungem la dezamăgiri. Știi? Da, deci fiecare dintre noi avem asemenea structuri interioare care încă sunt atât de ascunse încât nu-ți dai seama de ele. Pur și simplu nu-ți dai seama. În relație de cuplu, pe business, pe bani, pe tot felul de chestii. Și atunci inteligența emoțională te ajută să-ți dai seama de lucruri din ce în ce mai fine, știi? Blocaje din ce în ce mai interesante, lucruri care te-au deviat în trecut. Recunoașterea șabloanelor e o abilitate să-ți dai seama că, bă, starea asta nu e prima dată când o trăiesc. Am mai trăit-o de 264.000 de ori. Știi? Și de fiecare când trăiam starea aia, aveam tendința să iau decizii așa. Hopa, interesant. Hai să iau altfel de decizii. Dar asta se întâmplă în timp. Asta este boala secolului cu lipsa de răbdare. Uite, legat de asta cu dezamăgirea, chiar azi am avut o fază de asta, că oarecum, da, aveam așteptarea să reacționeze cum aș fi reacționat eu Da. pentru persoana respectivă. Și chiar am rămas așa, am rămas aiure, așa, știi, adică, wow, adică, știi? Dar, na, bineînțeles, după azi, care... Poftim? Se numește proces de maturizare. Da. Încă mă maturizez, ce să mai, asta e. Cred că toată viața e un proces de maturizare. Și eu încă mă maturizez. Acum, de exemplu, la capitolul închis bucle pe parte de business. Pur și simplu. Mă trezesc că vin oameni cu pretenții, zic, du, dar n-ai adus rezultatul pe care mă așteptam. Păi nu mă interesează, eu am făcut, trebuie să-mi dai banii. Stai un pic, mă. Adică... Că nu e chiar așa. Acum am dat seama că nu e chiar așa, dar știi, asta e lecția în care îmi dau seama, ok, trebuia de la început să stabilesc niște chestii, nu să cred că și alții gândesc ca mine. Bă, dacă noi doi n-am obținut un rezultat, eu nu mă aștept să fiu plătit. Că eu așa fac cu clienții mei, știi? Dacă ție nu-ți place, dacă tu n-ai obținut o chestie sau zici că nu se potrivește, dude, chiar dacă ți-am dat produsul ăla, îți dau banii înapoi. Îți dau banii înapoi că nu funcționez cu faza asta în care eu mi-am făcut treaba dragă, păi treaba ta că nu. Nu, sincer, dacă nu, lasă, rămânem prieteni, foarte bine. Dar nu toți funcționează așa. Și atunci eu mă trezesc acum că, bă, 2 ani n-am obținut rezultatul. Păi nu m-a interesat, eu am muncit, eu am făcut. Și ceea ce bă, fraier, taxa de școlarizare se numește, într-adevăr n-am stabilit de la început niște chestii. Ceea ce înseamnă că va trebui să plătesc. Ok, asta este, mi-am asumat treaba asta. Dar următoarea decizie o să fie diferită. Da? Asta înseamnă taxe de școlarizare în viață. Știi? O despărțire, o taxă de școlarizare. Da. Taxa asta tot timpul e. Da. Nu, dar ideea e că dacă o pățești așa pentru nimic, nu o bagi în seamă. Odată ce îți dă unde te doare acolo unde simți, parcă e altcumva. Eu dacă fac un calcul foarte minuțios, am pierdut cu acești experți în 2 ani jumate, 3 ani, undeva aproape 100.000 de euro. Da? Și îmi zicea un prieten bun, om de afaceri cu o anumită experiență, zice, Zoltan, astea sunt lecțiile și examenele pe care le ții minte cel mai bine. Că astea care te dor suficient de tare nu le mai uiți. Plec. Da, le uiți, nu le bagi în seamă, nu le iei ca importante. Da, păi de-aia mulți care citesc și nu experimentează, mă gândesc, și nu pun în practică, de-aia nu învață, adică... Corect, mai mult de atâta, eu obișnuit să zic, acum mă contrazic cu foarte multă lume care poate că o să devină hater, dar nu am o problemă cu haterii, îi ador de-a dreptul, sunt foarte fain, că te trezesc la realitate, că nu toți sunt ca tine. Da? O să zic o chestie, sună în felul următor. Dacă citești o carte pe săptămână, singurul lucru care ți se dezvoltă este orgoliu. Știi cum ceață. Și hai să-ți argumentez de ce zic chestia asta. Odată, dacă mai și lucrezi ceva, adică nu stai doar... Atenție, nu vorbesc de beletristică, vorbesc de dezvoltare personală, profesională, da? Deci beletristica e altă poveste, acolo e altceva. Aia citești din pasiune, hobby, altceva. De acolo nu te aștepți ca să ai informații, să fii mai deștept, da? Dar dacă citești dezvoltare personală, câte o carte pe săptămână, ce se întâmplă așa? Dacă mai ai și un job sau ai ceva de făcut, deci nu numai citești, abia îți ajunge timpul să citești cartea respectivă, da? Ceea ce înseamnă că există șanse reale să n-apuci să aprofundezi. De exemplu, când ai un capitol din ăla care chiar ar trebui să facă o schimbare, să așezi un pic experiența, știi? Să mai meditezi un pic la subiect, n-apuci. Da? O citești așa că e pe bandă. Ce să mai zic de pus în practică? Nu-mi zice că tu apuci să experimentezi practic ceea ce citești teoretic dintr-o carte, în condițiile în care tu citești o carte pe săptămână. Da? Nici nu se pune problema. Asta 2. 3.
oricât de coerent ai vrea să citești, și același autor în anumite cărți în timp se contrazice pe el însuși, pentru că a evoluat omul. Da? Ce să mai zic când citești de la mai mulți autori, cu siguranță că o să ai informații contradictorii, pe care dacă nu poți să le aprofundezi sau să le verifici în practică, rămâne ca un fel de, știi, patinează acolo ceva. Da. Mai mult de atât, dacă citești câte o carte pe săptămână, garantat rămâi cu o grămadă de lucruri pe care nu le înțelegi, că n-ai cum. N-ai cum. Deci dacă le pui cap la cap toate chestiile astea, de fapt, ce dezvolți tu citind o carte pe săptămână? Da, chiar. Înțelegi? Și ăștia sunt oameni care după aia ies și zic, bă, fii atent, tu ce știi să faci? Bă, să citesc o carte pe săptămână. Că asta te pricep de fapt, știi? Te pricep să citești o carte pe săptămână și poți să fii expert în chestia asta. Nu zic că nu e util, atenție, să nu credeți că sunt împotriva cititului, nu asta e ideea. Dar sunt împotriva dezvoltării personale idiote. Asta sunt foarte împotriva. Da? Și chiar sunt în război cu dezvoltarea personală, așa cum e înțeleasă în zilele noastre, în care în loc ca oamenii să ia niște informații, să experimenteze, să vadă ce li se potrivește, să obțină niște mici victorii și rezultate făcând anumite lucruri, au senzația că mersul la cursuri și cititul și luatul e-book-urilor gratuite grămadă și salvatul cursurilor de pe Udemy o să-i ajute. Deci e foarte periculos. Acum am primit un băiat mă întreba, zice, Zoltan, uite-te, am cumpărat cursul ăsta pe raft. Am abonament acolo, atâtea platforme are abonament. Zice, și efectiv am o stare de greață de mine, că nu mă țin de treaba asta. Și mă gândeam, bă, dacă nu-ți făceai toate abonamentele, nu-ți cumpărai toate cursurile, erai mai liniștit. Am lucrat cu niște oameni de afaceri la un moment dat care cel mai mare câștig al lor din lucru cu mine i-a costat niște bani lucru cu mine într-un weekend, dar ei au ales treaba asta. Cel mai mare câștig a fost, zice, bă, mi-am dat seama că nu mai trebuie să dau bani pe dezvoltare personală. Dădeau 10.000 de euro în fiecare an oamenii ăia. Da? Deci, bă, nu mai trebuie să dau, că pur și simplu trebuie să folosesc informațiile pe care le am deja. Corect. Și cei care ne urmăriți, deja aveți o grămadă de informații gratuite, deja aveți o grămadă de lucruri pe care le puteți folosi, dar folosiți-le. Sunt mulți care au senzația că dacă au acces la nu știu ce curs, știi? Problema cu dezvoltării personale este că a creat senzația asta că dacă găsești ideea aia cu I mare sau soluția aia cu S mare sau metoda aia cu M mare, gata, aia s-a rezolvat. Și mergi pe un curs, o grămadă de metode, soluții și zici, bă, dacă astea le pun în aplicare, parcă nu se rezolvă dintr-o dată lucrurile. Hai că mă mai duc la un curs, că poate la găsesc metoda aia care îmi rezolvă dintr-o dată toate problemele. Și nu o să întâlnești așa ceva. Și ești într-o continuă căutare. Da. Și continua căutare costă, timp, energie, bani. Da? Și când vorbesc eu cu clienții mei, știi, și când am coaching-ul la unul, știi, avem discuție, zic, uite, asta e tema de casă. Și mă întreabă când ne întâlnim data viitoare. Știi, ceva de genul, ok, hai să ne întâlnim săptămânal. Și răspunsul este, în momentul în care ți-ai terminat temele de casă, le-ai făcut, după aia putem povesti. După aia stabilim întâlnirea, știi? Și mulți se zic, bun, vreau să lucrez cu tine așa, a la lung. Zic, dude, nu vreau chestia asta. Adică a la lung înseamnă pentru, ok, primele 2-3 întâlniri ne întâlnim săptămânal. Ca să te învăț ce ai de știut, ce ai de știut, să înțelegem mai bine lucrurile, să-ți punctezi niște chestii, să dau uneltele, da? Dar după aia nu vreau să te văd mai des de o dată la 2 săptămâni. După o dată la 2 săptămâni, o perioadă, nu vreau să te văd mai des de o dată la 3 luni. Da? Adică, dude, când ți-am dat uneltele și te-am pus pe anumite direcții, da, te ajut, îți lângă tine să mai ajustez, pentru că, recunosc, am o putere aproape paranormală de a restructura pe oamenii în jurul meu. Am observat chestia asta. Nu o spun ca pe laudă, o spun ca pe un feedback pe care l-am obținut în foarte mulți ani de zile. Și atunci am chestia asta. Da, dacă vii la mine și povestim de o problemă, da, în 10 minute te ajut să-ți schimbi un pic perspectiva și să mergi mai departe altfel. Dar nu vreau să fii dependent de mine, să mă suni de 10 ori pe zi, bă, vreau să-mi schimb un pic perspectiva. Nu, îți dau unealtă de cum să schimbi perspectiva, tu singur. Știi? Și după aia nu vreau să te văd. Adică descurcă-te, da, lângă tine, îți răspund pe WhatsApp, e ok. Dar nu veni, am nevoie de să stăm de vorbă de o oră că simt că mor. Păi, și nu știi ce ai de făcut. Ba da, știi, de așa greu e. Whatever. Adică fă ce ai de făcut. Da, păi e și chestia că de obicei sunt așa leniși încât vor doar pești, nu vor să învețe să pescuiască. Știi? Da, și auzi, eu le-am zis, la un dat un prieten de-a meu îmi zicea, tot vreau să învățăm pe oameni să pescuiască. Eu am zis, păi, eu nu vreau să învățăm pe oameni să pescuiască, vreau să învăț să-și găsească de mâncare în orice mediu.
Înțelegi? Da, da. Ăla e next level shit. Și ai inteligența emoțională. Dezvoltarea personală e să învăți pe oameni să pescuiască. Eu vreau să învăț să găsească mâncare în orice mediu, să-ți dai seama ce e bun pentru tine, ce nu e bun pentru tine, câtă mâncare ai nevoie, de unde poți să iei, cum să cauți, cum să reziști până găsești, știi? Nu doar să pescuiești, care te ține lângă râu sau lângă apă pe care ai găsit-o. Da, da, da. Mamă, au trecut deja 40 de minute, nu vine să cred. Da, asta e, dacă mă pornești, lumea știe că și la petrecerea cu băieții, să mă rog, chefuri sau întâlniri sau orice ar fi, eu sunt la care până la ultima clipă eu țin prezentare. Dacă ce mai are o întrebare, vă răspund la orice întrebări. Păi, acum, eventual, dacă e să luăm ceva întrebări de la ei, mai sunt 20 de minute? Sau Da, cum propui? te rog. Știi că live-ul ăsta era să ratez, pentru că l-am rugat pe Bogdan să-mi treacă în calendar. Am 4 colegi care modifică calendarul, au dreptul ăsta și discut cu el. Ești de acord? Da, de acord, pune tu un calendar. Eram undeva pe drum. Și el zice că mi l-a pus în calendar, eu nu mă gândesc și nu țin minte ce program am. Mă trezesc, adică înainte să mă culc seara, mă uit la următoarea zi, îmi fac programul pe ziua respectivă. Și astăzi eu am stabilit o întâlnire la 7 cu un prieten, mergem undeva la ieșim, mă vin din București, nu l-am văzut de mult, hai să ne întâlnim. Și la 7 mă întâlnesc cu el. Da? Și îl sun pe Bogdan la 5:30, l-am sunat pentru total altceva. Și zice, el, nu, ești pregătit pentru live. Zic, ce live? Și zice el, păi live-ul de la 6, zic, oh my god, știu că am vorbit de te ori de live-ul ăla, da. Deci, nu sunt pregătit, acum voiam să ies din casă. Zice el, no, trebuie să faci live-ul, zic, ok, hai că facem live-ul. Și l-am sunat pe prietenul ăsta meu, zic, bă, nu o să ajung pe 7, o să ajung mai târziu, că până la 7 am discuțiile. Și zice el, eu m-am și mirat că ai zis că vii pe 7, că eu am văzut că ai live. Zic, bine mă, că toată lumea știa că eu am live, numai eu nu știam. Era să nu avem. Și zice Bogdan, oricum te sunam eu la 5:30. Zic, Bogdan, tu știi că nu mă poți deranja. Deci telefonul meu este 99% din timp pe silențios. Nu mă deranjează nimeni. Deci dacă eu uitam de live-ul ăsta, nu știu dacă mai îl făceam, dar oricum reluam. Așa că profitați acum de ocazie. Da, da, da. Nu se știe când mai o să fie. Clar, clar. Uite, de exemplu, întreba la un moment dat cineva, dacă e până întreabă lumea, dacă recomanzi o carte în sensul ăsta. Legat de inteligență, de ce anume? Adică eu prefer, și acum poate vii tu cu o idee, prefer varianta de inteligență emoțională aplicată. De ce? Pentru că așa poți să folosești concret niște lucruri de acolo, pe o anumită direcție. Altfel, teoria inteligenței emoționale, să o înțelegi, v-am predat tot ce aveți nevoie să știți. Nu aveți nevoie de altă teorie. Okay? Practica, în schimb, o să facă diferența. Și atunci, sunt curios, ok, zi-mi un pic mai concret care e problema pe care vrea să o rezolvi sau pe care vrea să o înțelegi și atunci, da, o să-ți recomand o carte. General vorbind, sunt cărțile lui Daniel Goleman care sunt referință. Nu prima carte care se numește Inteligența emoțională, de ce este mai important decât IQ. Cartea aia este super academică, o să-ți dea un mindfuck, nu o să știi ce să faci la final cu informațiile alea. Cărțile următoare care sunt despre leadership, inteligența emoțională leadership, de exemplu, este The New Leaders. Astea două sunt despre leadership. Este una care se numește Focus, explică foarte fain de ce nu faci lucruri pe care trebuie să le faci, cum funcționează creierul. Mai este încă unul care este inteligența socială, în care discută foarte mult despre ce înseamnă relațiile. Deci puteți să mergeți în mai multe direcții de aici. Deci cărțile lui Daniel Goleman sunt de referință pentru mine. Deci acum ai dat mai multe cărți, nu una. Da, le țin. Da, uite aici întreabă Constantin Lupu, cum scăpăm de un viciu? Păi, știți că există acea vorbă care spune că orice ai face, cantitatea viciilor este constantă. Știi? Este o vorbă din asta la români. Practic e ceva de toată lumea știe că dacă scapi de fumat, de exemplu, există șanse reale să mănânci după multe dulciuri. Sau dacă scapi de un anumit obicei prost, există șanse să te trezești cu alt obicei. Pentru că, de fapt, ce se întâmplă? Orice viciu se bazează pe o combinație de șabloane emoționale. Când vorbesc de șabloane emoționale, vorbesc de tipare repetitive. Da? Vă dau un exemplu. Dacă tu ești obișnuit să fii nemulțumit de cum arăți, da? Asta e o stare pe care o ai când te uiți în oglindă.
Da? Și teoretic știi că mersul la sală te-ar ajuta să scapi de acest sentiment. Tu nu o să mergi la sală sau o să te oprești. Chiar dacă mergi, o să te oprești. Pentru că ești atât de obișnuit să fii nemulțumit de tine, încât dacă ai merge la sală, ai obține un rezultat cu care nu ești obișnuit. Și aici e toată chestia cu viciile. E foarte important, de exemplu, când vrei să schimbi un obicei. Îți dau un exemplu. Am un client care fumează. Da? Și nevastă la tot îl certa, bă, fumezi, tu tot ești pe balcon și te fumezi acolo. Dar omul nostru, cu acel viciu, de fapt ce făcea era să împlinească două chestii. Una, nevoia lui de a fi singur și de a-și aranja lucrurile într-un fel sau altul. Deci el nu-și lua pauză de genul acesta decât când fuma. Da? Odată. Doi, la mână, era atât de obișnuit de critica unei femei, de la maică sa începând, încât avea nevoie pentru ceva, că în rest omul e impecabil, nu știu cum să explic, e semizeu. Da? Dar de câte ori fuma, nevastă, da? Și atunci, el fiind obișnuit cu aceste două chestii, odată că are nevoie să se regenereze, asta e de bine, evident, și are nevoie să fie criticat, cele două se susțin. Nu simțea nevoia să renunțe, inconștient, da? Se tot sabota. Și zic, primul lucru pe care l-ai de făcut, păstrează beneficiul, adică găsește-ți momentele alea de reculegere altfel, da? Fă-le intenționat, nu aștepta finalul de zi când poți să ieși pe balcon. Fă-le altfel, găsește-te moșul, ieși singur la o masă, du-te să joci, să alergi ceva, găsește soluția să împlinești beneficiul ăla. Doi, la mână, ai grijă să lucrezi la starea ta de autocritică. Pentru că întotdeauna când cineva te critică, de fapt e doar o exprimare verbală a lucrurilor pe care tu oricum ți le spui în cap. Da? Sau a unei stări pe care tu oricum o ai. Dar nu alții te fac să te simți nu suficient de bun. Faci singur foarte bine chestia asta. Doar că ei vin să te ajute. Și atunci dacă tu ai grijă ca aspectul ăla pozitiv al viciului respectiv să-l aduci de altundeva și aspectul negativ să-l prelucrezi ca stare în primul rând, atunci desfaci cele două legături care te țin blocat acolo. Da. Sau uite, de exemplu, eu aici, sincer, nu știu, nu pot da seama ce s-a întâmplat. Uite, de exemplu, vecinul meu fuma, la fel, foarte mult, adică chiar 2-3 pachete pe zi, dacă nu mă înșel, sau deci pe norm. Adică fuma și la un moment dat efectiv s-a lăsat dintr-o dată și știu că l-am întrebat, am fost curios efectiv de ce. Când vezi pe cineva că fumează foarte mult și dintr-o dată, nu, îl întrebi, adică orice ar fi. Și mi-a zis efectiv că, și-a calculat la un moment dat suma pe care o cheltuia. Așa. Și când am văzut-o, efectiv nu i-a venit să creadă și s-a lăsat brusc. Așa. Okay. Fii atent. Sunt două feluri în care se fac schimbările în șabloane emoționale. Odată este prin antrenament, doi prin șocuri emoționale. Da? La fel se instalează, de exemplu, autocritica se instalează prin repetiții, dar, de exemplu, alergia la o anumită mâncare se poate instala printr-un șoc emoțional. Dacă, de exemplu, atunci când, nu știu, mâncai, nu știu care e brânză, ceva brânză și, acum, Doamne iartă, mă dau niște exemple mai extreme, așa, abstracte, și cineva face infarct lângă tine, da? Șocul emoțional s-ar putea să declanșeze, undeva să asocieze mâncatul gustului de brânză cu acea durere pe care, sau acea sperietură pe care ai trăit-o și inconștient devii alergic la brânză. Da? Acum dau exemple din astea din carte de telefon. La fel se pot și desface. Îți dau un exemplu. O clientă, ea s-a lăsat de fumat când a rămas însărcinată, dar nu putea să se lase de dulciuri. Da? Deci dulciuri mânca în continuare și încerca să învețe copilul să nu mănânce dulciuri, dar ea nu se putea abține. Și zic, ok, la ce te-ai gândit atunci când te-ai lăsat de fumat? Când a aflat că e însărcinată, în secunde s-a lăsat de fumat. Zic, care a fost imaginea care ți-a apărut în momentul în care te-ai lăsat de fumat? Și a zis, a fost imaginea aia care apar pe cutiile de țigări cu copilul care are cancer sau nu știu ceva, o chestie aia cu copilul, ceva groaznic. Și mi-am imaginat copilul cu chestia aia și a zis, ok, eu nu o să fac așa ceva. Și respectivul șoc emoțional a determinat-o să schimbe direcția. Și zice, ok, care e cel mai nasol lucru care se poate întâmpla copilului tău dacă tu continui să mănânci dulciuri și el practic se ia după tine? Și zice, păi nu-mi dau seama, zic, ok, care e o imagine nasoală legată de dulciuri pentru tine? Ce băi, diabetul. Ok, cum arată copilul tău cu diabet? Zice, păi că parcă îl văd cu seringa, cum își tot dă injecții săracul până la sfârșitul vieții lui. Zic, ok, cum ți imaginea aia? Zice, bă, nu mai îmi trebuie dulciuri veci. Deci în momentul ăla, din momentul ăla, ce nu mai mânca dulciuri. Da? Deci aici e o chestie cu schimbările. Plus, ei de obicei sunt pregătiți
să renunțe. Adică tu auzi de la o persoană apropiată, bă, nu-i bine că fumezi atâta, da? Știi din o grămadă de informații că nu-i bine și cumva la nivel subconștient tu te pregătești, nu-i dintr-o dată. Adică acolo sunt niște, poate, ani de zile de informații care tot s-au repetat, tot s-au repetat, tot s-au repetat și a fost nevoie de încă un click ca să se întâmple. Dar nu-i dintr-o dată schimbare niciodată. E construită, practic. Da. Nu știu din ce. Întreabă Cristina cum îmi găsesc motivație pentru a duce la capăt ce îmi propun. Hai să zic mai degrabă cum pierzi motivația, că e mai ușor să aveți grijă de lucrurile astea decât să țineți motivația. Sunt 3 factori care îți taie motivația. Primul factor e oboseala fizică. Deci când ai energie, după ce ai muncit o grămadă, o zi întreagă, ai lucrat, ai studiat, ai făcut ceva și scade nivelul de energie în creier, ce ziceam la început de efort versus recompensă, cu cât ești mai obosit, cu atât mai mare pare efortul. Și nu te aștepta că atunci când ești obosit să mai depui încă un efort în plus. Deci oboseala. Când nu ai motivație, primul factor e oboseala fizică. Oboseala nemâncată, adică n-ai energie fizică. Da? Ești varză fizic, cu corpul fizic. Al doilea motiv este confuzia. Când nu știi ce ai de făcut și creierul tău are sentimentul de necunoscut, de neînțeles de ceva pe acolo, o ceață, o să pună frână. Deci o să pună frână, nu ne place necunoscutul pentru partea emoțională și atunci ce ai de făcut, în primul rând să clarifici care e drumul, ce ai de făcut concret la pași mărunți. Dacă te blochezi undeva, înseamnă că acolo ai o stare de confuzie, poate nu e clar ceva. Da? Deci prima oboseală, a doua confuzia, să vezi dacă știi clar ce ai de făcut. 3, beneficiile. Echilibrul ăsta între efort și beneficii. Ce se întâmplă? Noi putem conceptual să creăm niște beneficii. Adică tu îți imaginezi de cât de faină o să fie viața ta când o să fii milionar. Dar s-ar putea ca din filmul ăla care merge, de ce fain o să fie viața ta, 90% să nu fie valori reale ale tale, să nu fie beneficii pe care chiar ți le dorești. Da? Eu, de exemplu, nu am în valorile mele îmbrăcămintea și imaginea. Chestia asta de aranjat, de nu știu ce, cum să mă îmbrac, nu am în valorile mele. Trebuie să mă strofoc ca să urc un pic în ierarhia de valori. Da? Și atunci, de exemplu, eu n-aș fi investit în cămașa asta, e făcută la comandă. Da? E făcută la comandă pe măsurile mele, am monogramă aici, nu mai știu unde este, cu ZV, aici, da? Zoltan Vereș. Deci e foarte șmecheră cămașa asta, înțelegi? Dar e foarte șmecheră, nu mi-aș fi cumpărat-o dacă era în magazin la prețul ăla, dar pentru că prietenul meu foarte bun, Ovidiu Lădar, le fabrică, eu pot să fac tot felul de deal-uri cu el, astfel încât să am această, adică îmi place la nebunie. Înțelegi? Se spune că pe un bărbat o cămașă făcută la comandă este cum e Victoria's Secret pe femei. Știi? Adică e o chestie acolo pentru femei, cămașa aia. Și atunci îmi place foarte mult. Dar nefiind în valorile mele, eu n-aș fi muncit pentru chestia asta. Și poate să vină oricine la mine și zice, bă, ce fain e să ai costum la comandă. Am 8 perechi de pantofi făcuți la comandă. Dar ghici ce? Am muncit pentru ei, noi am plătit cu bani. Da? Deci dacă trebuia să-i plătesc cu bani, nu în valorile mele, n-aș fi făcut. Și dacă venea cineva, bă, dar fii atent, dar faci bani, așa, după aia pantofi la comandă, băi, foarte tare, mă simt, e cea mai comodă perioadă de viața mea din punct de vedere. Dar probabil n-aș fi depus eforturile, supra-eforturi pentru chestia asta. Am depus acele eforturi care oricum nu merg la îndemână. Să stau să fac coaching cu copiii ăștia. Da? Asta mi-era firesc. Și atunci mulți oameni ce fac? La capitolul ăsta își imaginează, mamă, dar ce fain e să fii milionar în euro. Habar n-ai, dude, nu știi. Nu știi cum e, n-ai văzut unul viu. Știi? Adică nu știi cum e, doar ai niște fantezii de pe Facebook și mulți au senzația, bă, dar ar trebui să te motiveze chestia asta. Nu o să te motiveze. Și aici ai nevoie de o anumită experiență de viață, nu vârstă, experiență de viață, să-ți dai seama care din acele beneficii pe care tu ți le imaginezi chiar sunt pentru tine și care nu sunt pentru tine. Da? Dacă cineva mi-ar fi spus, Zoltan, trebuie să lansăm un produs ca tu să poți să faci niște bani, ca să poți să-ți cumperi un costum la comandă, eu aș fi zis, nu o să fac efortul ăsta, sorry. Nu-i benefici, pentru mine nu e un beneficiu suficient de mare ca să pun efortul ăla. Dar dacă cineva mi-a spus, fii atent, Zoltan, trebuie să facem o campanie, că după aia o să putem să investim, nu știu, în creșterea performanței, habar n-am la ce, sau să creăm un sistem mult mai performant, dude, principala mea valoare, creșterea, da? Rezultatele, eficiența, astea sunt valorile mele. Ok, prefer să... De multe ori, de-aia probabil nu sunt că milioane de euro și probabil că de-aia am pierdut o grămadă de bani de-a lungul timpului. Banii sunt undeva pe locul 6-7 la mine. Primul loc sunt rezultate, performanță, eficiență, muncă. Da? După aia vine sănătate, relații de cuplu, după aia undeva și banii. Okay? Și atunci fiecare dintre voi va trebui să identificați, bă, ce mă motivează cu adevărat, cu adevărat, mă. Nu teoretic așa.
când discut cu prieteni, bă, ce fain ar fi să ai mașina aia. Știu că te gândești, bă, eu nici n-am condus mașina, nici nu știu cum ar fi. Deci chiar nu știu. Și atunci experimentați un pic, vedeți care sunt acele beneficii pe care chiar vi le doriți. Astea sunt cele 3 lucruri. Da? Oboseala, primul factor, confuzia, al doilea, și ăsta la alt, e de la care pleacă totul, de fapt. Astea la două doar susțin drumul. Dar dacă nu vezi beneficiile care sunt cu adevărat pentru tine, poți să te convingi cât vrei tu că ar trebui să studiezi și să termini lucruri pe care ți le-ai propus. Ce o șansă. Deci mai avem aproximativ 5 minute. Aș vrea să zic un lucru, am vorbit, am înțeles că ești și tu de acord, gen să facă un print screen, să ne eticheteze și amândoi repostăm persoanele care ne etichetează ca să ajungă la cât mai multe persoane. Dacă așa a zis Bogdan, așa facem. Bogdan este Instagram expertul meu. Deci, eu fac tot ce e nevoie ca să știu că ajung la oameni și dacă pot să ajut pe alții să ajungă la oameni, dude, o facem, când vrei tu. Da, bun, deci care vor să facă print screen, ne dea tag la amândoi, îi repostăm amândoi, deci cam așa e chestia. Eventual cu un tag, nu știu, inteligență emoțională. De fapt e tema acolo, deci... Da, dar tagurile, eventual, nu știu dacă nu ți le-a dat Bogdan cu... Da, inteligența emoțională ajunge, că atunci dacă pune un hashtag de genul ăsta, tot lumea știe despre ce vorba. Așa o să le fie și da. Clar, clar. Păi Zoltan, mai sunt 4 minute. Dacă ai un mesaj cu care ne poți lăsa, e super. Unul scurt. Păi, o să vă sperie mesajul meu. Deci o să vă sperie. Dar vă zic, îmi asum. Dacă aveți nevoie de terapie, mă sunați, da? Mesajul este în felul următor. Măi, oameni buni, relaxați-vă un pic, mă. Relaxați-vă un pic. Mai decât să goniți pentru o performanță care goană vă îmbolnăvește și vă face să vă fiți nemulțumiți de voi și să fiți nemulțumiți de aia din jur și să tot trageți de voi, mai bine faceți niște lucruri mărunte care vă ajută să vă bucurați de proces. E ok, e foarte bine să faci performanță, e valoarea mea principală, e foarte bine să evoluezi, e valoarea mea principală, e super ok. Dar pe drum, ai grijă de tine, frate, că nu o să ajungi să arăți la 46 de ani ca mine, decât dacă ai... Bine, eu nu am avut foarte mare grijă, dar îmi cunosc limitele foarte bine. Și știu că dacă nu dorm o noapte, trebuie să mănânc ceva bun următoarea zi. Și satisfacția respectivă emoțional mă hrănește suficient de mult ca să zic, bă, ce fain e, deci să rup de oboseală, dar să-ți fac performanță. Okay? Și atunci, dacă pe drum vă bucurați un pic de tot ansamblul ăsta, ok, obțin rezultate, mă bucur de rezultate, obțin rezultate, mă bucur de relația cu prietenii, obțin rezultate, mă bucur și de singurătate câteodată, obțin rezultate, dar mă și joc din când în când. Dacă găsiți echilibrul acesta, o să vedeți că rezultatele voastre sunt exponențial mai mari decât dacă doar trageți de voi și aveți senzația că gata, în 5 ani muncesc și trag de mine și după o să fie bine. Nu, trebuie să faci să fie bine de pe acum. Corect. Super tare. Cam asta ar fi, deci, Darius. Nu știu, te-ai blocat puțin. Da, am uneori sentimentul ăsta. Măi, să apucăm să mulțumim la toată lumea și în prima fază vreau să-ți mulțumesc ție, sincer, mulțumesc că ai acceptat și că ai dat din ca să învățăm comunitatea asta, să o facem cât mai frumoasă și mai inteligentă, că într-un final noi suntem următoarea generație și tot așa. Că, totuși, dacă noi nu dorim să ne evoluăm, cine să vrea? Da, o să rămână țara în urmă un pic. Clar, clar. Și mulțumesc, bineînțeles, tuturor persoanelor care au rămas până aici. Încă o dată mulțumesc, Zoltan. Cu mare drag. Și să ne auzim cu bine. Să ne auzim cu bine, să auzim de bine și toate cele. Să vă luăm cât mai mult. Să ne vedem cu bine. V-am salutat. Ceau, ceau.